salut cu mare drag! Eu sunt Abi și vă spun bine ați venit la mine în bucătărie, la povestea culinară de astăzi. Pot să mă numesc norocoasă pentru că am crescut într-o familie care mi-a oferit îndeletniciri practice, oferindu-mi o bună înțelegere asupra lucrurilor întâlnite în viața reală. Ca femeie, să știi să gătești astăzi nu mai este un trebuie obligatoriu. Acum avem restaurante, servire acasă sau semi-preparate pe care doar le punem în cuptor sau la microunde și sunt gata, dar nu se știe când abilități practice ca pregătirea hranei acasă îți pot salva sau cel puțin îmbunătăți calitatea vieții. Am crescut cu pâine făcută în casă și mirosul de pâine caldă este și astăzi un trăgaci care mă întoarce în anii copilăriei. Astăzi vreau să vă propun o rețetă simplă de pâine făcută în casă, clasicele franzele. Haideți să pornim la treabă și să vedeți cum prepar eu aceste franzele. Pentru această rețetă folosim 725 g făină albă, 420 ml apă, 35 g drojdie proaspătă, 45 ml ulei de măsline, o lingură miere, o linguriță sare, iar pentru uns deasupra un ou. Într-un bol încăpător adăugăm făina și sarea. Amestecăm și facem așa o gropiță în centru. Adăugăm apa caldă. Este caldă, nu fierbinte. Drojdia o amestecăm cu mierea. Amestecăm până când se dizolvă drojdia. Adăugăm și drojdia dizolvată în miere, peste apă, și uleiul de măsline. Începem să amestecăm cu lingura, după care frământăm cu mâna. Continuați cu frământarea pentru încă 5 minute, aproximativ, până se dezlipește de pe bol. Chiar dacă pare o cocă moale și lipicioasă, nu adăugați făină mai multă. Acest lucru le ajută să rămână pufoase la final. Făina în exces întărește. La final am obținut, după cum vedeți, o cocă moale, dar nu mai este lipicioasă. Uitați cât de frumos s-a frământat. O așezăm din nou într-un bol în care adăugăm puțină făină. Doar presărăm așa puțin. O acoperim și lăsăm la dospit o oră. Ne vedem peste o oră. Bineînțeles că acest lucru se poate face mult mai ușor la un Thermomix, la robot sau la mașina de pâine. Ați văzut deja cât de mult a crescut. Acum nu ne rămâne decât să o porționăm și să îi dăm formă. Lucrăm cu foarte, foarte puțină făină pentru că mie îmi place să am franzele pufoase. Pun foarte, foarte puțină pe blatul de lucru. Împărțim aluatul în 4, cât mai egal cu putință. Și acum, cu foarte mare grijă, o împachetez. Și acum așezăm pâinicile noastre într-o tavă cu hârtie de copt.
și aplicăm câteva tăieturi cu un cuțit. Acoperim din nou cu prosopul și mai lăsăm la dospit alte 30 de minute. Înainte de a coace pâinea, o ungem cu un ou bătut. Și acum la cuptor, la 190 de grade Celsius, la programul cu încălzire sus și jos, pentru aproximativ 30 de minute. Ok, gata? Hai! Gata! Oh, ce bine miroase! N-am răbdare! S-a lipit un pic. Uai, ce moale e! Treaba faină este că rămâne moale multă vreme. Hai să o punem și noi așa ca să se vadă bine. Recunosc că nu am mâncat pâine de casă mai pufoasă ca aceasta și nu are niciun afunător. Este superbă. Haideți să vă spun cum a ieșit ea, ca să vedeți cum este. Ce moale e! Cea mai bună pâine! Bucătăria mea este un spațiu deschis și de obicei când pregătesc ceva, pornesc hota pentru a nu umple casa cu miros de mâncare. Însă când fac pâine, dar și alte câteva bunătăți, nu mai pornesc hota pentru că ador mirosul de pâine caldă. De asemenea, copiii mei adoră mirosul acesta și când pâinea este aproape coaptă, vin repede să fure cât un colțișor. Dragilor, îmi doresc ca această rețetă să vă fie utilă și să vă ajute. Dacă se întâmplă acest lucru, dați un like, să vadă și YouTube că această comunitate trăiește, apoi apăsați butonul de abonare și clopoțelul de notificări ca să fiți anunțați ori de câte ori public un nou video. Nu uitați să distribuiți și pe Facebook această rețetă simplă. Vă doresc spor la pregătiri și să ne vedem cu bine în ocazia următoare. Până data viitoare, nu uitați, mâncarea are alt gust atunci când o gătești cu plăcere. La revedere! Amestecat. Bine, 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 bine. Nu pot să cred! A treia oară când bag această tavă în cuptor. Că bineînțeles uită Cosmin să dea record. Ziceam că mi-e și mie foame, am voie să mănânc. Nu? Bă, da, să filmez și eu.